găsit, dragilor! Astăzi în bucătăria Thermomix vreau să mă bucur de o supă fierbinte. Iubesc supele cremă, iar în sezonul rece sunt aproape nelipsite din alimentația mea zilnică. Cu Thermomix o pregătesc în maxim 20 de minute. Această rețetă este cât se poate de simplă, iar acum vreau să vă arăt o gătire asistată din rețetarul de bază care este salvat în aparat. Rețetarul de bază cu care vine aparatul în limba română este acest rețetar. Voi selecta supă de dovleac cu această lupă de căutare și selectăm rețeta pe care doresc să o pregătesc. Începere preparare și adaug în bol 10 grame ulei vegetal, eu voi folosi ulei de măsline, înainte, 10 grame de ghimbir și eu adaug și un cățel de usturoi, înainte, puneți capacul de măsurare, capacul și căpăcelul de măsurare, înainte. În 5 secunde selectez viteza 5, înainte, și în 3 secunde la temperatura de 120 de grade Celsius care este presetată, trebuie să selectez viteza 1 ca să facem o sotare a acestor ingrediente. Cobor ușor cu spatula de pe pereții bolului și selectez viteza 1 pentru sotare. Înainte, trebuie să adăugăm în bol 400 grame pulpă de dovleac tăiată bucăți. Eu voi adăuga 350 de grame pentru că îmi doresc să mai adaug și alte legume pe lângă acest dovleac plăcintar. Și adaug 350 de grame de dovleac. Însă rețeta voi o puteți lăsa așa cum este ea. Vreau să mai adaug un morcov și jumătate de ardei gras roșu pentru dulceață. Înainte, cartofi, 100 de grame de cartofi tăiați cuburi. Eu am pus aici aproximativ 2 cartofi. Înainte, 50 de grame de caju crud, sare, înainte, piper, înainte, 750 grame apă, punem capacul, înainte, este presetat timpul 15 minute, temperatura 100 de grade și voi selecta eu acum viteza 1. Aceasta este funcția de fierbere. După 15 minute revenim să vedem în ce stadiu sunt legumele și blenduim supa ca să o transformăm în supă cremă. Modul de fierbere este gata, s-a încheiat. Faceți click pe înainte pentru a continua. Selectați viteza 5 și măriți viteza treptat până la 10. Este selectat 1 minut, iar eu acum pentru funcția de blenduire voi roti selectorul până la viteza 5 și măresc treptat până la viteza 10. Gata, faceți click pe înainte pentru a continua. Potriviți gustul și serviți fierbinte. Vreau să vă arăt cum este supa mea ca și consistență și ce culoare superbă are. Voi merge puțin înapoi la modulul de mixare. Adaug aproximativ o linguriță de turmeric.
zahăr, sare, potrivit după gust. Apă nu mai este necesar să adaug, îmi place ca și consistență. Mai mixez aproximativ 30 de secunde la viteza 10. Urmează din nou partea mea preferată, degustarea. Vreau să văd dacă este potrivită de sare, nimic, piper. Este perfectă. Haideți să vă arăt ce culoare superbă are și vreau să știți că miroase extraordinar de bine în bucătăria Thermomix. Vă recomand din toată inima să faceți și voi acasă această rețetă. Așa arată supa mea cremă de dovleac plăcintar. Abia aștept să-mi spuneți cât de mult v-a plăcut. Dacă aveți un Thermomix pe lista de dorințe, vă invit cu drag pe pagina mea de shop. Găsiți mai multe detalii în descrierea acestui video. Dacă v-a plăcut acest video, vă invit cu drag să vă abonați la canalul meu de YouTube, astfel încât să fiți anunțați de fiecare dată când voi posta o nouă rețetă. Vă mulțumesc că sunteți aici cu mine, iar până data viitoare, fiți buni și nu uitați să zâmbiți!